Salutare lume, eu sunt Sparo și astăzi jucăm Hunger Game pe o mapă. Nu e o mapă nouă. Deci 3, 2, 1, fugi! Cine mai stă la chesturi? Aole, doamne, mi-am pierdut tot timpul. Așa. Deci, eu am făcut bine. Voi? Deci, mereu zic deci. Nu știu de ce. Am un tic nervos. Bă, nu. Ticul nervos e altceva. What? Chiar? Ce minciună? M-am mințit? Nu. Și că aici sunt avioanele, da. Păi, hangarele și avioanele. Un avion chiar a... Mamă, dar ce lag am. Nu mai merg aici. Hai, umoară-l. Dă-i sperma pe cap. Dă-i nimica pe cap. Mamă, ce l-a omorât ăla. Și acum sigur sare pe mine, nu? Păi, dar unde e avionul? Nu contează. Ia uite. Apoi. Ce țigani sunt ăștia. Mă, dar ce are că nu se spune, se face toate biomurile astea? Mamă, bă! Ce are? Hăre dragi pe el. Așa. Uite-l. Aici știu că e un chest, dar nu am mâncare, deci aș vrea să aibă și mâncare și o sabie. Mă, ce tare e chestia asta. Deci că eu sunt o din asta. Ce face? Nu. Este ceva pe aici, ală. Ai! Mulțumesc! Te iubesc, chestule. Așa, știu că și pe aici mai e un chest. Nu mănânc acum mâncare, că mi-am consum. Când... Uite un chest acolo. Acum, sare unul. Nu, trage cu arcul, adică. Hai, mănânc, gata. Mai păstrez încă una. Niciodată nu se știe. Așa, ce mai e aici? Ia-te din nou așa. Da. Și asta e primul meu episod de Hunger Game, deci să nu ziceți că ești proastă, nu, spuneți căcaturi din astea, că nu sunt super bun la parcurs. Aici, la, cum se cheamă, la PvP. Ce aici? Oi. Îmi place gestul ăsta. Și să bag ultima carne. Gata, avem și noi o armă. Pierdem. Nu sunt deloc bun. Așa. Din nou. Și aici știu că este un parcurs. Trebuie să sar pe munți, să sar peste tot și găsesc un chest dublu. Uite, fix. Stai, îți arăt. Stai, dacă s-a auzit ceva pe la microfon. Uite, stai, acolo, uite, vedeți? Acolo și trebuie să fac un parcurs aici de mea dragi. Mă iau dragi. Aici este frumos cel. Aici trebuia să fie spart, dar nu contează. Ăsta... Stai cum era. Nu pe aici. Așa. Aici este o chestie mai grea. Trebuie să vin aici și sar. Oh, credeam că nu reușesc.
Aici e cea mai eșeară chestie. Deci asta trebuie să fie așa, dar ăștia nu s-au gândit că poți să stai cu shift și gata. Dar trebuie să ai și viteză. Da. Bravo ție. Hai. Gata. Și acum... Bă, dar las-mă, naibii. Și acum nu... Mai suntem doi. Ești nebun. Mă, la arena asta. Mai suntem doi. Eu și Cono. Ba nu, 6. Gata. Aici, sincer, am uitat. Oh, dacă sar jos, sunt prost. Aici puțin parcurs. Aici încă puțin. Aici vin așa. Aici nu vreau să fac o prostie. Nu! Am făcut o prostie. Haide. Și în chestul ăla vrea mâncare. O sabie. O sabie de piatră sau... Nu, de piatră vreau. Un fier sau un diamant, dacă ar fi. Așa. Ia. Dacă sunt astea și armură. Un fier, mâncare și armură, da. Da, e ceva. Mâncarea asta e importantă. Stai cum era? Important. Da, nu. Nu contează. Bine că n-am luat viață. Nu mi-a luat viață. Și acum merg pe jet. Mă uit dacă un țigan pe aici nu este. La spawn este sigur. La spawn. Și din asta șaisprezece. Arena 16. Sau eu nu, e un țigan. Este un țigan. Mă moară ăsta. Ăsta mă moară, ce zic eu. Vi-o zic că... Da, m-am murit. Deci, acesta a fost runda asta de Hunger Game. Deci, ne revedem data viitoare cu încă o rundă de Hunger Game sau de Survival, nu contează. Deci, salutare, goodbye.